Azi voi povesti despre cea mai scumpă mirodenie de pe planetă, aurul roșu sau șofranul. Pentru un singur kilogram din acest praf aromat, oamenii trebuie să culeagă manual peste 150.000 de flori proaspete. Prețul său depășește adesea greutatea în aur, iar recoltarea lui seamănă mai degrabă cu un ritual al răbdării absolute, decât cu agricultura modernă. Dar aproape niciunul dintre acești culegători nu știe că planta din fața lor, această brândușă fragilă numită Crocus sativus, ascunde un secret biologic tulburător. Un handicap genetic total. În sălbăticie, această floare nu ar fi trebuit să supraviețuiască nici măcar câțiva ani. Ea nu produce semințe. Polenul ei este steril. Planta nu se poate reproduce singură, nu se poate poleniza cu ajutorul albinelor și nu se poate răspândi prin vânt. Din punct de vedere evolutiv, șofranul este o fundătură biologică absolută, un triploid steril. Fiecare bulb existent pe pământ este în esență o clonă artificială al primei plante de șofran apărute vreodată, menținut în viață exclusiv de mâna omului. Dacă mâine omenirea ar dispărea, șofranul ar pieri definitiv de pe fața pământului, în doar câteva sezoane. Cum a început această simbioză bizară? Pentru a înțelege, trebuie să dăm timpul înapoi cu 3600 de ani și să călătorim pe o insulă din Marea Egee, înainte ca pământul să se despice. Suntem în anul 1650 înainte de Hristos, în plină epocă de bronz. Insula Terra, actuala Santorini, este un juvaier al civilizației minoice. Un oraș cosmopolit, cu clădiri cu 3 etaje, sisteme avansate de canalizare și străzi pavate. Totul avea să fie îngropat în câteva ore sub 10 de metri de cenușă vulcanică, în urma uneia dintre cele mai violente erupții vulcanice din istoria umanității. Dar cenușa care a ucis orașul l-a și conservat perfect. Iar în interiorul unei clădiri emblematice, cunoscut astăzi de arheologi sub numele de Xeste 3, s-a descoperit ceva ce a uluit lumea științifică, fresca culegătoarelor de șofran. Aș vrea să subliniez un detaliu istoric. În epoca bronzului, minoicii nu au rămas izolați pe Creta. Ei au fost o mare putere maritimă și comercială, o talasocrație, și și-au extins influența culturală, economică și religioasă asupra multor insule din Marea Egee. Insula Santorini, care pe atunci se numea Terra, era una dintre cele mai importante colonii sau avamposturi minoice. Orașul Acrotirii, cel îngropat sub cenușă vulcanică, nu era pe insula Creta, ci pe Santorini, dar cultura sa, arhitectura, stilul de viață și, mai ales, acele fresce spectaculoase, inclusiv cea cu culegătoarele de șofran, erau pur minoice. Pe pereții camerelor folosite pentru ritualurile de inițiere a tinerelor fete, pictorii minoici au lăsat o dovadă vie. Frescele ne înfățișează o procesiune sacră, tinere cu părul tuns, semn al trecerii spre maturitate, culegând cu grijă flori de brândușă din peisajul stâncos. Ele își colesc coșurile împletite în fața unei zeițe aflate pe tron, flancate de un maimuțoi albastru și un grifon mitologic. Mai mult, într-o scenă alăturată, unei alte femei îi sângerează piciorul, iar acolo unde picăturile ating pământul, răsare o floare de șofran, sugerând rolul medical crucial al plantei, în calmarea durerilor. Dar dincolo de frumusețea artistică și semnificația spirituală, detaliul care dă fiori biologilor moderni este altul. Structura florilor pictate pe pereții din Acrotirii, cu cele 3 filamente lungi și proeminente, este identică cu cea a plantei pe care o cultivăm noi astăzi. Aici se prăbușește logica evoluției. Genetica modernă confirmă că șofranul a fost domesticit exact în această regiune, în Grecia epocii de bronz, evoluând din ruda sa sălbatică, Crocus carturictianus. Însă, fiind o plantă sterilă care nu se poate schimba prin selecție naturală, cum se face că această brândușă bizară a rămas absolut neschimbată timp de aproape 4 milenii? De ce o civilizație atât de avansată, capabilă de arhitectură monumentală și comerț maritim, pe distanțe uriașe, venera o simplă floare de toamnă, ridicând-o la rangul de liant între oameni și zei? A fost apariția șofranului un accident genetic fericit, o mutație rară descoperită de un cultivator antic genial, sau rezultatul unei manipulări biologice timpurii, pe care abia astăzi începem să o descifrăm?
În acest documentar, pătrundem în laboratoarele de genetică și în siturile arheologice din insulele Egee, pentru a dezgropa adevărul din spatele celei mai vechi anomalii biologice create de om. Planta care a refuzat să moară, pentru că a învățat să devină indispensabilă zeilor și oamenilor. Prizonierul din codul ADN, eroarea genetică fericită. Pentru a înțelege profunzimea acestei anomalii, trebuie să coborâm sub lentila microscopului, în nucleul celular al acestei plante. În lumea botanică, viața urmează reguli matematice și geometrice stricte. Majoritatea organismelor vii sunt diploide, adică dețin 2 seturi complete de cromozom, unul moștenit de la tată, celălalt de la mamă. Este o simetrie perfectă care permite realizarea meiozei, procesul complex prin care celulele sexuale se divid în mod egal pentru a forma polenul și ovulele, asigurând perpetuarea speciei prin semințe și diversitate genetică. Ruda sălbatică a șofranului, Crocus carturictianus, care crește și astăzi pe pajiștile aride și stâncoase ale Greciei continentale și ale insulelor din Marea Egee, respectă cu sfințenie această lege a naturii. Are un număr stabil de 16 cromozomi, organizați în 8 perechi perfecte. Ea își deschide florile, își împrăștie polenul fertil cu ajutorul insectelor, produce capsule pline de semințe viabile și lasă vântul sau furnicile să-i colonizeze teritoriile. Însă, acum câteva milenii, în acest program biologic impecabil, s-a produs un scurt-circuit catastrofal. O eroare de copiere în timpul diviziei celulare a dat naștere unui organism complet nefiresc, Crocus sativus, sau șofranul de cultură. În loc să moștenească cele 2 seturi clasice de cromozomi, acest individ mutant a primit 3 seturi complete. El a devenit o plantă triploidă, având un număr asimetric de 24 de cromozomi. Din punct de vedere matematic și biologic, numărul 3 este o condamnare la moarte pentru reproducerea sexuală. Când planta încearcă să-și formeze celulele reproductive, cei 24 de cromozomi nu se pot împărți în mod egal, în perechi. În timpul meiozei, aparatele celulare se blochează într-un haos structural. Cromozomii se atrag și se resping haotic, generând celule cu material genetic incomplet, dezechilibrat și nefuncțional. Rezultatul este o sterilitate totală, definitivă și ireversibilă. Polenul șofranului este o pulbere inertă, iar ovulele sale din interiorul ovarului sunt incapabile de a fi fecundate. Planta își deschide andeam florile superbe, își etalează pistilul și cele 3 stigmate roșii hipertrofiate, care nu sunt altceva decât o încercare disperată și supradimensionată a biologiei, de a prinde un polen care nu va sosi niciodată, însă nu va produce absolut nicio sămânță. Nici măcar un singur bob viabil în întreaga sa istorie. În peisajul natural brut, o astfel de mutație este eliminată necruțător de selecția naturală în doar câteva sezoane. O plantă care consumă o energie uriașă pentru a înflori, dar care nu poate lăsa urmași prin semințe, este o eroare evolutivă sortită dispariției imediate. Și totuși, șofranul a supraviețuit. El a fost forțat să-și mute întreaga strategie de existență de la suprafața pământului în întunericul solului, mizând totul pe o singură carte: reproducerea vegetativă prin cormii, adică bulbi compacți și solzoși, plini de amidon, aflați sub pământ. Mecanismul său subteran este de un dramatism biologic fascinant. Toamna, cormul mamă își epuizează complet energia, pentru a scoate la lumină frunzele subțiri ca niște ace și florile violete. Odată ce iarna se instalează și florile se ofilesc, bulbul mamă moare efectiv. El se dizolvă și se descompune în pământ, dar nu înainte de a-și transfera întreaga substanță vitală către mugurii săi superiori. Deasupra scheletului său uscat se nasc 2, 3 sau chiar 5 cormi noi, tineri. Dar tocmai aici se ascunde capcana mortală a acestei plante. Deoarece șofranul nu își poate trimite copiii la distanță prin intermediul semințelor purtate de vânt sau de viețuitoare, noi bulbi cresc înghesuiți, unii peste alții, în exact același punct geometric din sol. În primul an, spațiul este suficient. În al 2-lea an, colonia se dublează. Până în al 4-lea sau al 5-lea an, sub pământ se creează un ghem vegetal, atât de dens, opresiv și compact, încât bulbii încep să se sufoce reciproc.
Ei rămân fără spațiu de expansiune, epuizează instantaneu nutrienții pe o rază de câțiva centimetri și blochează infiltrarea apei. Colonia se autoasfixiază în propria masă biologică. Bulbii devin din ce în ce mai minusculi, planta își pierde complet vigoarea, refuză să mai scoată flori la suprafață și, în final, întregul cuib putrezește și moare inert în adâncuri. Șofranul de cultură este un prizonier absolut al propriului său corp mutant și al sterilității sale. El a fost închis într-o fundătură evolutivă din care nu avea nicio cale de ieșire. Planta avea nevoie disperată de un miracol extern, de o forță capabilă să-i spargă carapacea subterană și să o ajute să evadeze. Iar această forță nu a fost o insectă, nu a fost un animal sălbatic, ci a fost geniul tehnic și empiric al unui biped care abia era obișnuit să cultive pământul. Simbioza sângelui și a pământului și clonatorul epocii bronzului. În acest punct al dramei biologice, intervine omul epocii de bronz, devenind fără să știe, un inginer genetician empiric al istoriei. Undeva în bazinele stâncoase ale Mediteranei Orientale, probabil în Creta Minoică sau în insulele Cicladice, un culegător antic a observat o anomalie, pe o pajiște de Crocus carturictianus. Printre miile de flori sălbatice, cu stigmate scurte și subțiri, abia vizibile, s-a ridicat un individ mutant, o ciudățenie a naturii. Această plantă unică avea flori mult mai mari, de un violet intens, dar adevărata ei comoară se ascundea în centru, 3 firișoare roșii, lungi, grele, care atârnau mult în afara petalelor, împrăștind un parfum hipnotic, pătrunzător. Pentru omul antic, obișnuit să adune cu eforturi uriașe, filamentele minuscule ale plantelor sălbatice, pentru vopselele regale, medicamente sau ritualuri sacre, acest mutant reprezenta o mană cerească. Însă, când a încercat să-i adune semințele pentru a o înmulți, a descoperit un mister tulburător. Planta nu producea nimic. Capsula de semințe era goală, se usca și se transforma în praf. Atunci s-a produs declicul care avea să schimbe destinul acestei specii pentru totdeauna. Agricultorul din epoca de bronz a înțeles că, pentru a păstra această minune, trebuia să sape. A scos din pământ cormul solitar și a observat pulbii pui strânși într-un ghem, prinși de corpul bulbului mamă. I-a desprins cu grijă, unul câte unul, rupând strânsoarea sufocantă a coloniei, și a îngropat la distanțe egale, într-un sol curățat, afânat și fertil. În acea clipă s-a semnat cel mai bizar pact din istoria agriculturii. Omul a oferit șofranului singurul lucru care îi lipsea pentru a fenta moartea, mobilitatea artificială. Prin actul simplu de a dezgropa cuibul, la fiecare 3 sau 4 ani, de a separa bulbii noi și de a-i replanta manual la distanțe sigure, specia umană a spart carapacea asfixierii subterane în care mutația triploidă închisese planta. În schimbul acestei munci titanice de replantare manuală a fiecărui bulb în parte, șofranul a oferit omenirii monopolul asupra unui parfum, a unui medicament și unei culori pe care nicio altă substanță din natură nu le putea egala. Consecința directă a acestei simbioze este un fapt care dă fiori oamenilor de știință contemporani. Deoarece șofranul de cultură nu trece niciodată prin reproducere sexuală, el este complet lipsit de recombinare genetică. În timp ce grâul, porumbul, orezul sau vița de vie au evoluat masiv în ultimele milenii, suferind mii de selecții și hibridizări, care le-au îndepărtat radical de formele lor arhaice, șofranul a rămas încremenit în timp. Am putea face o paralelă cu usturoiul, dar șofranul este chiar șocant. Cât timp usturoiul e cultivat pe arii geografice imense, acesta a mai suferit mutații spontane în bulb, fără reproducere sexuală, pe care oamenii le-au selectat. La șofran, această flexibilitate este aproape zero. Toate culturile de șofran din lume au uniformitate genetică atât de rigidă, încât e considerată o singură clonă globală monolitică. Fiecare fir de șofran pe care îl pui astăzi în mâncare, fiecare bulb de Crocus sativus care se vinde în marile burse de mirodenii din Iran, Spania sau India, este la nivel molecular, o copie trasă la indigo, a acelei prime plante mutante descoperite și salvate de un cultivator minoic, în urmă cu aproape 4.000 de ani. Planta din curțile moderne nu s-a schimbat cu niciun singur nucleotid în codul său ADN, față de cea pictată pe pereții din acrotirii. Ea este o adevărată fosilă genetică vie,
o anomalie biologică pură pe care omul a extras-o din fluxul normal al evoluției și a conservat-o într-o stare de imobilitate perfectă. Șofranul nu a evoluat alături de noi. El a fost pur și simplu teleportat prin timp, neschimbat, pe brațele a sute de generații de cultivatori, care s-au succedat de la prăbușirea civilizației minoice și până în era explorării spațiale. Sanctuarul fetelor tunse, ritualul sângelui și al zeiței din acrotirii. Oare ce legătură are tunderea părului cu o mirodenie rară și cu o zeitate antică? Pentru a înțelege de ce omul antic a depus acest efort titanic de a salva o plantă sterilă, trebuie să părăsim laboratoarele de genetică și să pășim în interiorul complexului arheologic acrotirii de pe insula Santorini. Aici, sub un acoperiș protector, se află ruinele unei clădiri publice monumentale, botezată de arheologi Xeste III. Spre deosebire de locuințele obișnuite ale bogaților comercianți minoici, această structură masivă, construită din blocuri mari de calcar fasonat, avea o funcție complet diferită. Era un spațiu sacru, un centru de inițiere ritualică, dedicat exclusiv tranziției tinerelor fete către viața de adult, un loc unde arhitectura și pictura fuzionau, pentru a ghida mintea umană prin secretele dureroase ale biologiei. În inima acestei clădiri se afla o cameră specială, dotată cu un element arhitectural bizar, numit bazin lustral, o adâncitură rectangulară împardoseală, placată cu alabastru, în care se cobora pe trepte de piatră și unde aveau loc ritualuri de purificare prin apă sau sângerări simbolice. Chiar deasupra acestui bazin, pe pereții care s-au păstrat aproape intact sub cenușa vulcanică, artiștii minoici au pictat un manifest vizual al religiei lor, o poveste în imagini, unde personajul principal nu este un rege sau un războinic, ci floarea violetă de șofran. Fresca ne introduce într-un peisaj stâncos, specific insulelor Cicladice. Aici vedem mai multe figuri feminine, dispuse pe două niveluri, reprezentând etapele clare ale maturizării biologice. Cele mai tinere dintre ele au capetele parțial rase, vopsite într-un albastru viu care imita scalpul proaspăt tuns, lăsând doar câteva șuvițe lungi de păr să le cadă pe spate, un semn arheologic indubitabil al copilăriei și al supunerii în fața unui rit de trecere. Aceste fete tinere, urcăpantele abrupte purtând coșuri împletite din răchită, aplecându-se cu o delicatețe infinită pentru a culege florile proaspete de Crocus sativus. Ele nu adună petalele, ci extrag exclusiv cele 3 stigmate roșii, ca sângele. Pe peretele principal al camerei, ritualul își atinge apogeul mistic. Aici tronează o divinitate feminină grandioasă, Marea Zeiță a naturii minoice, așezată pe un jilț format din perne suprapuse. Ea este păzită de un grifon înaripat și asistă la o scenă care depășește simpla agricultură. O tânără fată, de data aceasta cu părul lung, semn că a trecut pragul maturității, își golește coșul cu șofran direct pe pământ, în fața unui maimuțoi albastru care acționează ca un mesager între lumea oamenilor și cea a zeilor. Animalul ridică firișoarele roșii și le oferă divinității, într-un gest de comuniune absolută. Dar legătura profundă, aproape organică, dintre această plantă și universul feminin este decodată de arheologi într-o scenă alăturată, de o intensitate dramatică tulburătoare. O altă tânără, numită convențional de cercetători fata rănită, stă așezată pe o stâncă, ținându-și capul în mâini într-o postură de suferință evidentă. Ea își privește piciorul stâng unde o rană sângerează vizibil. Pe haina ei și pe pământul din jurul ei sunt pictate pete mari roșii. În viziunea minoică, această sângerare nu era un simplu accident de traseu, ci o metaforă directă pentru menarhă, prima menstruație, momentul adesea dureros și traumatizant în care o fetiță devine femeie, capabilă să dea viață, dar și prizoniera ciclurilor biologice. Și exact în acest punct de maximă vulnerabilitate fizică și spirituală, șofranul își dezvăluie adevărata valoare sacră. Substanțele chimice active din stigmatele de șofran, în special safranalul și crocina, au proprietăți antispasmotice, analgezice și sedative puternice, cunoscute empiric de mii de ani. Ceaiurile și infuziile concentrate din această brândușă erau singurul remediu eficient al antiității capabil să aline crampele uterine severe și să regleze fluxul sanguin. Șofranul nu era doar o mirodenie de lux sau un pigment pentru hainele regilor. Era planta medicament a feminității, substanța sfântă care oprea durerea și sângerarea,
transformând suferința trupească într-un act de purificare agreat de zei. Venerând șofranul și pictându-le pe pereții templelor lor de inițiere, minoicii nu celebrau doar o plantă domestică, ci divinizau propriul lor salvator medical. Șofranul devenise liantul chimic și spiritual dintre corpul femeii și voința marii zeițe, o monedă de schimb sacră, plătită în flori purpurii, pentru a cumpăra fertilitatea și alinarea unei întregi civilizații. Cenușa care conservă, pământul care fuge, Apocalipsa de bronz și marea evadare de pe insulă. În ciuda pactului sacru semnat între oameni și plantă, în sanctuarele din Acrotirii, natura a decis să reamintească civilizației minoice fragilitatea sa. Undeva în jurul anului 1600 înainte de Hristos, insula Terra a început să se cutremure. Semnele premergătoare, o serie de seisme violente care au fisurat zidurile de calcar din Xeste 3, i-au avertizat pe locuitori că zeii părăsesc insula. Într-o evacuare disperată și surprinzător de ordonată, populația s-a îmbarcat pe corăbii luând cu ei bunurile cele mai de preț. Nu știm dacă au apucat să salveze din hambare și sacii grei cu cormii de șofran, adunați pentru plantarea din toamnă, însă puținele lucruri rămase în urmă aveau să fie martorele unei apocalipse geologice fără precedent. Ceea ce a urmat a fost erupția minoică, o explozie vulcanică de un indice de explozivitate colosal, care a eliberat în atmosferă zeci de kilometri cubi de magmă și cenușă. Coloana eruptivă s-a ridicat la aproape 40 de kilometri în stratosferă, întunecând cerul întregii Mediterane. Orașul cosmopolit Acrotirii a fost îngropat instantaneu sub un strat catastrofal de piatră ponce și cenușă fină, gros de peste 30 de metri. Peisajul stâncos, unde tinerele fete culegeau brândușe violete, a fost șters de pe fața pământului, înlocuit de un deșert steril de lavă și sticlă vulcanică. În flăcările fluxurilor piroclastice și sub greutatea depunerilor, toate culturile de șofran de pe insulă au fost carbonizate în câteva secunde. Dacă Crocus sativus ar fi existat doar pe insula Terra, istoria acestei mirodenii s-ar fi oprit brusc, în acea zi de vară a epocii de bronz. Planta ar fi rămas doar o fantomă bidimensională, o imagine frumoasă pe niște pereți de gips îngropați în întuneric. Însă biologia acestei clone sterile a fost salvată de om și împrăștiată deja pe continent, prin rețelele comerciale maritime minoice și miceniene. Cu decenii înainte de catastrofă, bulbii de șofran călătoriseră în calele corăbilor din Creta, spre Peloponez, în Atica și în insulele vecine din Marea Egee, devenind o monedă de schimb extrem de valoroasă. Această dispersie artificială, determinată exclusiv de lăcomia și fascinația omului pentru aurul roșu, a fost adevărata barcă de salvare a speciei. În timp ce insula Santorini murea sub cenușă, în regiunile muntoase ale Greciei continentale, în solurile calcaroase și bine drenate din jurul palatelor din Micene sau Tirint, cormii replantați manual își urmau ciclul neschimbat. Ei au supraviețuit iernilor continentale mai aspre, protejați de țăranii care învățaseră că acele mici sfere de amidon trebuiau scoase din pământ, curățate de tunica lor fibroasă și despărțite înainte de a se sufoca. Erupția din Santorini a distrus inima civilizației care transformase șofranul în zeitate, dar nu a putut opri clonarea în masa plantei. Trecerea timpului, prăbușirea ulterioară a regatelor miceniene și secolele de întuneric istoric care au urmat, nu au reușit să șteargă această deprindere agricolă elementară. Din mână în mână, din generație în generație, bulbii au continuat să fie dezgropați și divizați la fiecare 3-4 ani. Planta mutată pe continent a învățat să supraviețuiască nu adaptându-se la mediu, ci adaptându-și stăpânii. I-a traversat secolele ascunse în grădinile din spatele caselor, trecând de la greci la persani, de la romani la bizantini, păstrându-și codul genetic intact, în timp ce marile imperii din jurul ei se transformau, rând pe rând, în cenușă. Povestea despre șofran se încheie aici și până la următoarea întrevedere, vă doresc numai bine.